Hei, salut! Pe mine mă cheamă Ciumac Stas. Eu sunt un nou videoblogger pe YouTube. Eu astăzi o să încep să vă reprezint bicicleta mea și cum să vă pregătiți de noua perioadă, că vine vara, și cum să puteți mai ușor să săriți, să mergeți peste diferite pietre și majoritatea lucruri. Pentru ca să începeți să faceți ca să săriți, în primul rând, ca să săriți peste un obiect oarecare, dumneavoastră vă trebuie mâini, picioare, cap și corp. Vedeți cu mine toate chestiile acestea eu le-am. Eu o să mă stărui să vorbesc nu românește, deoarece eu mă aflu în Moldova. Da, limba de stat este româna, păi eu nu cam bine pot să vorbesc în limba română. O să încerc să vorbesc cum eu pot. Așa că, da, noi avem o bicicletă. Nu contează de care la dumneavoastră. Hardtail, bike simplu, bike cu o furcă, bike cu două furci. Nu contează nimic. Dumneavoastră doar vă trebuie să aveți o bicicletă care este în stare bună. Primul lucru care trebuie să-l știți, asta trebuie de umflat, în Moldova spune, să umflăm roțile sau cauciucurile. Să fie tari ca când noi sărim să nu spargem camera. Păi, primul lucru care noi o să-l putem face este două tipuri de a sări. Primul tip este hopul, atunci când noi cu bicicleta doar sărim cu amândouă roți odată. Păi așa. Dar este a doilea tip, este bunny hop, un pic mai greu. Bunny hop nu se face ca hopul, el se face prima roată dinainte, trebuie de ridicat, pe cei de urmă, ca să spunească ca un val de apă. Păi, cum, ați mă întrebat, cum de ridicat ambele roți, cum să mă învăț, cum? Păi, cinstit să vă spun, ca să mă învăț eu bunny hopul, de la început făceam hop. Asta nu este un truc ușor, păi trebuie un pic să ne gândim și e mai greu. Întâi trebuie să ne învățăm a trage roata de urmă. Așa. Că doar roata de urmă, stați un pic mai de obiector. Așa. Să ridice roata. Cum să ne învățăm așa lucru? Noi punem așa pedalele și încercăm să facem parcă aș dori să cad în față. Dar din păcate noi nu cădem, dar ne ținem echilibru, păi așa. Învățăm a sărim așa. Păi cred că roata din față noi toți știm cum de ridicat, așa. Asta e elementar și, păi, eu cred că trebuie de primul lucru care noi cred că trebuie de învățat, asta hopul. Hopul e ușor. Asta când desori copiii văd că vreau să meargă peste un parcur, de exemplu, sui pe trotuar, ei doar ridică roata dinainte, prima, așa, dar pe cei de urmă ei o calcă, așa, să meargă. Păi, așa nu-i corect. Deoarece puteți anvelopa din spate sau scatul să-l tăiați. Cum e corect? Întâi roata dinainte și după aceea roata de urmă. Eu o să vă explic un exemplu. Păi, luăm un lipici cel mai obișnuit și îl punem jos. Sper că se vede. Luăm bicicleta. Întâi trebuie să mergem roată din față, după aceea roată din spate. Dar hopul e doar când ambele cu viteză noi putem să le sărim. Dar bunny hopul, el e una, dacă să învățați, asta e foarte ușor să ridicați ambele, pentru că puteți să mergeți peste tot ce doriți, fără ca să aveți pericol de a sparge vreo roată. Pe niște sticle puteți săriți. Păi, dați să vă demonstrez cum
trei tipuri cum deseori copiii fac greșeli. Prima greșeală e că el ridică și îl calcă, dar a doua greșeală este că el, când vrea să sară, el proasta o calcă. Acesta nu este bunny hop, nici hop, dar dacă doriți să vă învățați să sărim normal, primul lucru care trebuie să-l faceți, asta eu cred că trebuie să ai dorința de a sări. Păi, haideți să începem. Cum să ridicăm ambele roți? Deci, foarte ușor. Prima și a doua. A doua puteți ridica cu ajutorul frânii, cu frânii din spate, din față, dar fiți atenți să nu faceți peste cap. Păi, o să mă întrebați, cum să sărim hopul? Acum vă arăt. Acesta este un hop obișnuit, care nu o să vă ajute să-l săriți tare înalt. Hopul, el se face atâta. Păi, dacă sunteți începători și nu știți cum normal să ridicați bicicleta, încercați să strângeți picioarele, adică cât mai tare o să strângi picioarele, cu atât mai tare o să ridici. Păi acum o să învăț bunny hop-ul. Bunny hop-ul e tot asemănător, doar cu o singură greșeală. Cum greșeală? Doar cu o singură experiență alta. Întâi trebuie de ridicat nu amândouă dată, dar întâi asta înainte și așa de urmă. Ca să iasă și mai ușor, ca să poți mergi peste tot. Păi, dați să vă arăt. Acesta a fost un bunny hop. Întâi roata de urmă, dinainte, pe cea de urmă. Ca să vă fie mai comod, puteți să dați scaunul un pic mai în jos, ca să puteți mai ușor să manevrați bicicleta. Și cred că volanul să ridicați un pic mai înalt. Eu cred că toți aveți frați și surori mai mici, care tot au biciclete. Păi cel mai ușor de învățat bunny hop și hopul, asta este pe bicicletă mai mică decât o ai tu. Luăm bicicleta lui sora, lui fratele, nu contează, și fix așa cum eu am făcut, facem pe bicicleta aceea mai mică. Din cauza că tu ești mai mare și e mai mică, e mai ușoară. Și tu mai bine o poți controla. Păi, așa noi putem să facem bicicleta ca să poate sări peste o piatră. Asta e tot. Cu voi a fost pas. Dacă doriți să mai am video pe canal, puneți un like, subscribe, scrieți în comentarii ce vreți data viitoare să vedeți. Pa!